mai găsim un nou episod. Un joc cu zombie. Adică se numește Zombie Tsunami, dacă mă întrebați. Și vreau să vă anunț că am deschis o serie de la Oscu de Fish. Că am postat în afară de aia cu Zuba. Și vom juca un joculeț pe Roblox. Poate și altele. Ne puteți scrie în comentarii episodul pe care îl voi posta mâine. Dacă vă place seria, mai băgăm membrii noi. E fix aici, ne aude cum jucăm acest joculeț. Da. Mâine vine episodul, deci dați like și subscribe pentru episodul cu Roblox din serie. Și de ce trebuie? Zombie Tsunami, trebuie să fac ca trebuie. Acum videoclipul eu versus zombie și acum să fac eu împreună cu zombie. Nu va fi un videoclip foarte lung, deoarece tocmai ce am filmat fix acum 5 minute două videoclipuri pentru seria cu Roblox, unul al meu și unul al lui Fishy. Nu-i așa? Nu-i așa? Da, e așa. Da, e așa. Stați că am murit. Mai băgăm o tură și cam acesta cam a fost clipul. Știu că a fost scurt. Stați. Gata, am primit o reclamă de asta. Stați. Știu că e un videoclip scurt, dar da, cum am zis, tocmai ce am filmat ăla cu Roblox. Și mai avem și noi treabă după aia și da. Chiar am muncit la acel joc. Jocul se numește Work at a Pizza Place. Pe Roblox și asta se numește Zombie Tsunami. Like, subscribe la mine și la Fishy. Colectăm aici bonusuri să vedem cum mai reușim. Mai pe zi, trebuie să prinde bumerangi de astea. O să încerc să postez episodul cu Roblox mâine dimineață, dacă nu după amiază. Deci activați clopoțel și abonați-vă, pentru că pierdeți o serie interesantă. Dar ce doamne faci la băia? Tsunami? Da, pe zi numește Zombie Tsunami. Da, te rog. Ia uite, frate. Am mâncat aici, sunt cel mai mare ticălos. Să faci autoclică după chestia asta. Dacă ne pune autoclică, că așa la Tsunami. Ah! M-am uitat și am căzut cu toți zombie. Rip. Hai, cam acesta a fost videoclipul. Ne vedem mâine cu videoclipul cu Roblox din seria noastră. La revedere!